Bună, eu sunt Nicola și astăzi o să ne jucăm Roblox și să facem și un challenge. 24 de ore, cât pot eu, fără înjurături. Deci, na. Și dacă vreți să știți, e și verișorul meu aici, dar trebuie să fac și eu videoclipul și na. M-am dus de aici. Că verișorul meu se uită la ăsta și na, nu pot să fac dincolo. Stați puțin să fac și eu ceva. Revenim. De ce am revenit, prieteni, și na... Era ceva la internet și am făcut eu. Și na... Deci o să intrăm pe ăla, pe Roblox. Și na... Deci, na, să intru și eu pe minigame-ul ăsta. Deci, prieteni, stați puțin. Așa. Nu o să mă joc ăsta. Stați puțin că să mă joc altceva. Mă joc ăsta. Deci deja filmez de... Cred că v-ați dat și voi seama de cât filmez. Deci, na. Deci, prietenii, na. Apoi nu mai am dat nu. Deci, prietenii și prietenul meu, și meu aici. Ce faceți, băi? Băi, nebuniu! Nu, jumătate asta. Ce? Nu, jumătate. Da, ha. Deci, da. Care? Da, mă. Și fac și un challenge, și fac cât pot eu, fără înjurături. Deci era pentru ăla. Stați până... ceva cu gol. Deci cu... O să vedeți voi ce parcurs. Dar trebuie să apăsați aici de mingea de fotbal. Nu pe mingea care țineți în mână, adică cubul. Dacă intrați pe acest minigame, o să aveți doar o minge care e în acel cerc. Și în acel cerc trebuie să apăsați
Și da, dacă intrați în video. Nu știu cum să mergem, dar vedeți-vă. Da să nimerește în poartă. Și pot să nimere și din... Stai să vedeți ceva. V-am spus că eu am hack. Da, v-am spus. Deci eu pe ce stau acum? Stau acum. Deci, prieteni, să dau de aici. Bă, am înjurat. M-a dat și eu cam. Mai dat un pas. Deci am revenit, prieteni. Deci când filmez... Deci mai arăt și eu aici și mai opresc. Adică mai opresc. Nu dăm doar gol. Aici. Să vă arăt și aici. Este puțin.
fac un videoclip de 24 ore pentru că Ghema și prietenul meu se uită la asta și nu poate să fac un videoclip cu mine. A fost episodul de azi. Nu o să fac videoclipul cu 24 de ore fără un videoclip. Cam atât a fost și anunțul de azi. Bine, spun anunț pentru că mâine o să fac. V-am anunțat ca să nu așa publicitate. Nu mai fain. Dar v-am anunțat. Hai, cam atât a fost și episodul de azi. Nu mai văd episodul. Adică, bă, da, sună. Cam atât a fost episodul de azi. Ne vedem la alt video. Hai, voi a fost Nicolas. Și noi ne revedem în alt videoclip. Hai,